Șoferii care nu au ținut cont de recomandările agenților de patrulare nu au scăpat de probleme. Din cauza drumului acoperit cu gheață, conducătorii auto și-au stăpânit cu greu mașinile. În consecință, s-au înregistrat mai multe accidente în lanț. Din fericire, nimeni nu a fost rănit. Un accident în lanț a produs în această după-amiază în sectorul Ciocan al capitalei. Din imaginile trimise de un telespectator pe adresa redacției se vede cum șoferul unei autospeciale nu reușește să frâneze și lovește o mașină parcată în curtea unui bloc. Ulterior, alte două automobile nu se opresc la timp și lovesc autospeciala. Dайте! Un alt accident s-a produs pe traseul Chișinău-Leușeni. Un microbuz a răsturnat după ce șoferul nu a reușit să mențină controlul volanului. Conducătorul auto era împreună cu soția și, din fericire, nimeni nu a fost rănit. Veneam dinspre Suruceni încoace. La deal mergeam în coloană. Eram a treia sau a patra mașină. Vine un tir din față și am făcut puțin mai dreapta, da? Pentru ca, să evităm orice impact. Și roțele din dreapta au ieșit de pe carosabil și am început să derapez. Un alt microbuz s-a răsturnat pe traseul Chișinău-Strășeni. Au fugit mașina, au derapat și... Încotro vă îndreptați? Ce viteză mergeați? 50, 60, nu știu. Polițiștii urmează să stabilească circumstanțele exacte în care s-au produs accidentele. Șoferii care se fac vinovați vor fi amendați cu 1000 de lei și vor primi 6 puncte de penalizare.